Sunt la mine pe stradă, sunt la chioșcul din colț. Cred că a dispărut și el deodată, cu copacii din care făceam porți. Parte din mine parcă a rămas singurul loc unde pare că timpul nu s-a luat după ceas, căutând o minge în parcare. Mă știe asfaltul, mă știe și blocul, chiar dacă multe văd că